Terme București, cel mai mare centru termal de wellness, relaxare și entertainment din Europa. Vom petrece o zi întreagă în cel mai exotic loc din România și vom împărtăși cu voi cât costă o astfel de experiență la terme. Salutare și bine ați venit la un nou vlog! Suntem la Terme! Vă vom prezenta tot complexul, vom face un tur al tuturor celor 3 zone ce avem: Palm, Elysium și Galaxy, facilități, prețuri, transport, absolut toate informațiile pe care trebuie să le știți înainte să ajungeți aici. Iar la finalul clipului vă vom spune cât costă o zi la terme. Înainte să începem turul acestei locații, trebuie să vorbim puțin despre parcare și despre localizare. Terme București se află la nord de București, la 300 de metri de DN, vis-a-vis de Horbach-Balotești. Am făcut o simulare și ca să ajungi aici cu mașina, faci undeva la 23 de kilometri, aproximativ 35 de minute. Dacă vrei, poți să vii și cu taxiul, cu Uber-ul, costă undeva între 70 de lei și 100 de lei, din centru vechi către term. Noi vă propunem, dacă nu doriți să investiți acești bani, puteți să mergeți cu RATB 100 din centru vechi până la aeroport, iar de la terminalul plecării puteți să luați autobuzul numărul 442 și vă va duce direct aici. Dacă veniți cu mașina personală, să știți că sunt foarte multe locuri de parcare, parcarea este imensă și este disponibilă tuturor clienților în mod gratuit. Mai mult decât atât, ceea ce mi s-a părut extrem de interesant a fost că am găsit aici 7 stații de încărcare care pot încărca în mod concomitent 14 mașini. Haideți să începem turul nostru la terme. Ce iubesc eu la terme este că transformă o zi normală într-o zi de vacanță. Noi stăm destul de aproape de această locație și venim des aici. Într-adevăr, nu am stat niciodată o zi întreagă, dar ce îmi place cel mai mult este că sunt palmieri și apă turcoază. Exact așa pe sufletul nostru, fiind cel mai exotic loc din România. Odată ajuns la recepție, vei primi o astfel de brățară cu care vei accesa zonele, vei putea trece dintr-un loc într-altul și de asemenea vei închide și deschide vestiarul tău personal. Tot pe baza acestei brățări vei plăti tot ce vei consuma aici în terme. De la baruri la restaurante sau poate chiar accesul, dacă vrei să faci un upgrade, ți-ai cumpărat doar pentru zona Galaxy și vrei să treci și în zona Palm, vei achita practic trecerea cu brățara. Vestiarul se poate accesa din 2 părți și se închide prin coborârea poliței. După ce te schimba și ți-ai lăsat hainele la vestiar, trebuie să faci un duș, pentru că dușul este obligatoriu înainte să intri în piscină. Terme este organizată pe 3 zone. Avem zona Galaxy pentru familii și copii, avem zona Palm pentru adulți, copii sub 3 ani și pentru copii începând cu vârsta de 14 ani și zona Elysium destinată adulților, dar și copiilor peste 14 ani. Iar acum mergem să explorăm zona Galaxy. Zona Galaxy este un loc de distracție cu 17 tobogane interioare, o piscină uriașă cu valuri, piscine exterioare și interioare, o bibliotecă din sare de Himalaya, baruri la piscină, restaurant și snack bar. Ei bine, și pentru că suntem de dimineață aici, vom lua micul dejun la terme. Și am ales de data aceasta să ne luăm un wrap. Asta este pentru o persoană, adică o singură porție de wrap cu piept de pui și avocado, 26 de lei, iar apa plată este 10 lei, rece și bună, după care eventual o cafeluță, de ce nu, pentru că avem view, avem o zi întreagă de petrecut aici. Love este primul restaurant pe care îl vedem aici și sincer, mâncarea arată foarte bine. Nu vine să cred cât de apetisant arată, sau poate că mi este mie foame, dar chiar vă rog să ne scrieți în comentarii dacă vi se pare că arată atât de bine precum o văd eu. Ei bine, pentru a comanda o cafea trebuie să te duci la aparatul acesta special de aici, care îți va da un tichet, iar apoi cu tichetul te duci la snack bar ca să-ți iei cafeaua. Hai să vedem! Un cappuccino, adaugă în coș, espresso macchiato, adaugă în coș, prăjituri,
No, clătite. 42 de lei, un cappuccino, un espresso macchiato și o clătită cu ciocolată. Finalizează comanda și apropiem brățara. Dacă la ora 9:30 când am venit noi, termen era gol, la 10 când s-a deschis, deja erau oameni care așteptau la intrare. Uitați-vă și voi câte familii sunt aici. Puteți găsi tot felul de broșuri cu ajutorul cărora să descoperiți mai simplu tot ce presupune această locație imensă, Terme București. Vedeți zonele, piscinele, toate sunt numerotate aici în dreapta, fiecare de ce aparține și detaliile pentru fiecare zonă. Aveți toate informațiile aici. În cazul în care nu vedeți vlogul acesta, dar dacă deja sunteți aici, înseamnă că ați văzut vlogul nostru și veniți pregătiți la termen. Aici, în zona Galaxy, sunt 3 saune umede, mai este o saună umedă în zona Palm și alte 6 saune uscate la Elysium, dar le luăm pe rând, am spus că vă facem întreg turul, ca la noi acasă, că venim des, vorba aia. Și deja aici sunt programele în desfășurare, încep undeva în jurul orei 11:30. Mi s-a șoptit din cască, începe programul la 11:30 și ține până seara târziu, așa că nu este problemă. Dacă veniți un pic mai târziu, veți avea șansa să prindeți și e fain pentru că sunt tot felul de tratamente faciale. Bine, eu m-am machiat acum pentru cameră, pentru video, dar în general vii nemachiat, faci tratamente faciale, scraburi, super fain. Pe lângă piscina cu valuri, din partea aceea de la zona Galaxy, există și o piscină interioară cu bar. Iar de o parte și de alta a piscinei se află biblioteca Himalaya, cu pereți din sare de Himalaya integral. Mi se pare foarte tare. Dacă vreți să vă asigurați că e din sare de Himalaya, puteți să puneți limba. Eu nu o să pun, aștept să îmi spuneți voi. Tocmai ce am terminat aici în zona Galaxy și ne îndreptăm spre Palm. Poate chiar bijuteria Termelui București. The Palm este o zonă ideală pentru relaxare, cu acoperiș retractabil panoramic, piscine termale interioare și exterioare, paturi cu hidromasaj, baruri la piscină, palmieri, jacuzzi și piscine minerale cu aromaterapie, cea mai mare plajă urbană din Europa și restaurantul său unic, Humboldt International Cuisine. Mi se pare incredibil că luni la ora 2 este full, sunt prosoape peste tot și absolut toate șezlongurile sunt ocupate. E super frumoasă zona, super verde, temperatura e potrivită, deci e o plăcere să stai aici. Singurul lucru ce nu-mi place este aglomerația. Sunt foarte multe naționalități aici. Nu prea am auzit limba română la ora 3 după amiaza. Aud doar ebraică, engleză, italiană, română mai puțin. Ce-mi place foarte mult aici, apa în general, nu se simte mirosul de clor, este o apă microbiologică, extrasă de la 2300 de metri. Aduce foarte multe beneficii la pachet, pentru că este bogată în seleniu, în magneziu, minerale, beneficii pielii, are un efect relaxant și te încarcă cu energie, pentru că, până la urmă, ăsta e motivul pentru care vii, să te încarci cu energie și să pleci de aici relaxat, pregătit pentru o nouă săptămână de muncă. Deși în mod normal nu ai voie să ocupi un șezlong mai mult de 30 de minute dacă nu stai la șezlong, toată lumea își lasă prosopul și intră în apă. Lucru care te împiedică pe tine, cel care vrei să stai să te odihnești, să-ți găsești un loc. Adică noi am făcut chiar o vânătoare de șezlonguri să putem să ne odihnim câteva minute, pentru că este peste tot ocupat. Dacă veniți la terme și vreți să stați în apă, puteți să puneți prosopul și halatul în dulăpioarele special destinate. Când terminați, le luați de acolo și super ok. Și nu încurcați pe nimeni. Altfel, veți întâmpina probleme și greutăți în a găsi un șezlong liber.
Palm este cea mai iubită de turiști, cea mai vizitată și are toate motivele, pentru că această piscină mare, imensă, turcoaz, este superbă. Multe zone de relaxare unde te poți retrage și te poți odihni, dar dacă vrei mai multă intimitate și mai multă liniște, cred că ar trebui să mergi la Elysium și acolo vă propun să ne îndreptăm și noi. Elysium, zona supremă de wellness și răsfăț cu o varietate de saune tematice, cum ar fi sauna cinematografică sau sauna cu sare de Himalaya, o saună bavareză energizantă, un duș imens, răcoritor, o piscină cu seleniu vitaminizat și The Mango Tree, restaurant à la carte cu specific thailandez. Dacă veniți la Terme și vă întrebați care este cel mai instagramabil loc din acest complex, ei bine, după ce traversați spre zona Elysium, este această terasă, să-i zic, cu o balustradă din sticlă care are o priveliște de ansamblu asupra zonei Palm. Vă imaginați că o să vă iasă poza instagramabilă din prima, pentru că va trebui să stați la rând. Toată lumea se bate pe poza aici. Dacă tot v-am prezentat saune disponibile, nouă ni s-a făcut foame și mergem la The Mango Tree. Rămâneți până la final să vedeți ce bunătăți găsim aici. Vă era dor de mâncarea tailandeză, acest restaurant este cu specific tailandez, așa că sper să îmi placă ce vom mânca astăzi. În Thailanda n-am avut cele mai bune experiențe, așa că sunt de părere că acest restaurant trebuie să-mi întreacă așteptările. Merge, secundele merge, nu? Deci înainte să veniți aici la restaurantul ăsta să mâncați ceva tailandez, eu zic să vă faceți rezervare. Când ajungeți aici, cu prima ocazie, o faceți rezervare, mergeți la bălăceală și după vă întoarceți că sigur o să vi se facă foame, cum de exemplu ni s-a făcut și nouă. Hai să mâncăm ceva bun, că nu mai pot. Eu am mers pe clasic, pui dulce acrișor cu orez. Aici avem o salată de fructe cu creveți și cu mango, caracatiță. Ce o nebunie! Teoretic aici sunt niște frigărui cu creveți și carne de pui, dar această prezentare este super interesantă. A venit fumegând, deci wow! Wow! Avem așa, mango, caracatiță. Hai să încercăm cu sosul ăsta. Feedback scurt despre mâncare. Bă, mie mi-a plăcut. Deci, am avut 3 porții de mâncare, un aperitiv, o salată și un fel principal. Am șeruit aici, e normal, așa e în familie. Și cel mai mult mi-a plăcut puiul cu creveți. Foarte interesant și modul de prezentare așa mai fancy. Dacă sunteți pentru prima oară la Terme sau pentru prima oară încercați să faceți o saună, trebuie să știți că sunt 3 pași simpli. Prima dată stai în saună atât cât reziști, până devine deranjant sau ai un mic disconfort. Este interzis să stai peste, pentru că poți leșina. Chiar am văzut în direct foarte multe leșinuri aici data trecută, așa că nu vă recomandăm să stați peste puterea voastră de acceptare a căldurii. După care, pasul următor este să ieșiți direct afară. Ieșiți afară, vă răciți organele, iar mai apoi veniți înăuntru sub jetul de apă rece, care este acesta. Așa am înțeles și noi că se realizează în mod corect tot procedeul pentru a nu vă afecta sănătatea. Și programul acesta de mișcare e aerobic în apă,
sau ceva de genul. O inițiativă foarte drăguță, mai ales că oamenii în general nu prea fac mișcare și eu mă număr printre ei și chiar recunosc că data trecută când am venit aici am făcut parte din gașca celor care s-au încumetat să facă mișcare ghidată și să știți că a fost foarte amuzant. Chiar mi-a plăcut tare, tare mult și merită să faceți asta. Dacă toți sunteți aici, e distractiv. Și dacă nu vrei să faci asta, poți să te așezi pe margine, în jacuzzi, în zonele cu jacuzzi sau în zonele cu piscine și poți să te relaxezi și doar să te uiți. Dar e fan să participi. Dacă ar fi să aleg a veni la terme dimineața sau ziua sau seara, cu siguranță aș alege să vin seara, pentru că atmosfera aici e faină, e diferit și te bucuri la intensitate maximă de toate amenajările de aici. Ei bine, pentru o zi la terme, 2 persoane, 781 de lei. Exact. Preț care include atât mâncarea, prosoapele, halatele, băuturile, dar și accesul general pentru 2 persoane full day. Acesta este 167 de lei de persoană, la care mai adăugăm 447 de lei toată consumația noastră de astăzi, pe care ați văzut pe parcursul vlogului. În al doilea rând vrem să mulțumim echipei Terme pentru că au fost flexibili și au fost drăguți cu noi. Ne-au lăsat să filmăm începând cu ora 9, când programul se deschide în mod normal la ora 10. Nu am vrut să deranjăm pe ceilalți oaspeți, pentru că nu-i frumos să-i filmăm și am vrut foarte mult să vă arătăm acele cadre cinematice cu locația goală. Mulțumim foarte mult că ne-ați permis ca acest video să fie posibil. Sper că v-a plăcut locația, sper că v-am convins să veniți aici. Mai ales că, în general, turiștii ce vizitează terme sunt cei străini, nu românii și, sincer, pentru noi, când vrem să evadăm din rutina zilnică și nu călătorim nicăieri, venim o zi în vacanță la terme. Acesta a fost vlogul de astăzi, nu uitați să ne dați un mare like, subscribe și nu pleca nicăieri, pentru că următoarea aventură sau destinație se află la doar un click distanță. V-am pupat!